Ia că eu mă pun și pur și simplu am 5 win-uri și încep să le fac. Haideți băieți și fete. Care e definiția la pierzi? Și nu știu, nu m-a întrebat. Unde stai în Paris? Cum unde stau în Paris? În zona 93. Alex așteaptă. Băieți și fete, vă rog, 2 thank secunde. you so much for cup! Hai măi, Alex, așteaptă o secundă. Așteaptă. Spune-le să liniștească. Baloc, liniștește-te, te rog, câte tatuaje ai. Am 2 tatuaje, scumpă. Băi, mi-a intrat un taracan zburător în cameră. Sunt în Paris, sunt în Paris, sunt în Paris, sunt în Paris. Iosif! Iosif! Oh my God, Iosif. Eu tot am 2. Pune te rog o leagă de muzică acolo. Pune ceva mai frumos, ceva mai normal. Mai normal. Mai frumos. Patru trandafirași, Serioș, mulțumesc, scumpă. Danker, salut! Dar nu cu mulțumesc. Marcus, thank you so much, încă 2 trandafiri, vă rog. Și vrei să spun? Pune mai scurt un cântec, nu știu, pune manele, băieți. Adrian, mersi. Am uști alea că băieții să-mi scrie. Eu știu ce. Ce cântec vreți? Eu știu. Așa e el, e piceniușcă. Stai eu lupțic, Alex. Adrian, mersi mult, Adrian a intrat. Wow! Salut! Daniela, eu și-am uitat de am de sala, Daniela. Am uitat de sala. Eu acum de când, serios. Mai vrăjit cumva. Așteptăm obiectivul de sus. Cine nu înseamnă că e un slab. Da. Da. Iar Serioja. Da, Serioja, da, vine Serioja. Mai pe scurt, am aici parcă am mâncat un pumn în ochi. Parcă ne-a dat... Și te uiți așa. Nu te teme că Serioja nu e încărcată, mâine, n-are bani. Da, mine tot. Eu blocat cardul. Dar tot. Serioja, Lu, cum așa? Da, serios. Так, на coins, da? Nu, când la mine tot... Ioan, Chirca, mulțumesc mult de trandafir, Ștefan, Tipuc, Rafael. Interesant. Eu l-am pe Adrian. Hai, poți să mă pun pe o parte, și asta câștig și n-am treabă. Dacă așa mă pun, și dă-i cu câștigul. Mă propus și am ușa, da? Tipa. Eu nu mă tem, eu sunt 100% convins că o să te câștig. Pur și simplu. Așa sunt de convinsă eu în puterile mele. Dar tu știi că stelele când îți spre sus își pierd în lumină. Da, eu nu-mi pierd nici în lumină. Steaua și ești tu. Nu, serios, n-a să pierd. De unde ai brățara? De la Pandora. Waikiki. Ei, Doamne, ferească-mă Dumnezeu! Rafaela, salut, ce faci? Spune-i... Da, Olivia, mersi de urmărire. Rafael, aici, Rafael a zis că aici e bossul. Așa mi-a spus, să-ți spun ție. Înseamnă că are ceva în plan. Привет, Rafael, să nu te lușui. Să nu te alunici. Marcus, thank you so much for flowers. Bă, eu... nu câștig. Mai ai să plângi atât, tot bine. Tot bine, hai încă. Hai încă. Vreau Hai încă. să mai văd și pot să duc până